făcut duba la anul acesta. Stați să vedeți. Filmează. Uite aici. A venit moșul la anul ăsta mai devreme. Uite-mă la asta. Stai numai să iau curba. Ce nu de muie. Uite-mă, poate iau ceva pulă că... Ia uite-mă la ăsta, la pompieri. Bune. Uite la pompieri aici, da, poate ia să care. Bă, filmează. Uite-mă, dar ce râdea Nic țigan aia, muie. E. Uite-mă la asta, la trecere de pietoni, filmează-mă. Nu se uită. S-a uitat ăla și râdea. E. Lele. Se vede ăla. Ce se uită ăla?